puteai să alegi o zi mai bună de pescuit. Am ales o zi perfectă ca să vin la pescuit și cu cine credeți din spatele camerei, cu Danu. Vă deci pup. Sunt cu Danu la pescuit. Doar pentru asta vreau să dați un like. Deci doar pentru asta, nu mai contează dacă prins sau nu. E ceva în premieră, dacă mă întrebați pe mine. Pentru a doua oară merg la pescuit la spinning, bineînțeles la Zaga. Zaga trebuie să capturez o știucă pentru că asta e misiunea mea. Tura trecută când am fost am prins un șalău. Sunt mulțumit, puteam să vin degeaba, dar eu am venit după știucă. Asta e misiunea mea. Bine, acum dacă intră vreun șalău din nou, nu-i problemă. Important e să prind ceva până la urmă și voiam să vă zic codul IBM10 pe site la Zaga Zaga să-l folosiți pentru reducere. Faceți-vă din timp rezervare pentru că după o să spuneți: Bogdan, am vrut și eu să vin la pescuit, dar n-am mai găsit cazare, că anul trecut așa îmi spuneau. Și le-am zis: "Bă, luați-vă din timp." Dar lumea nu mă crede. Dar puteți intra chiar acum pe site să vă uitați, să vedeți că majoritatea deja s-au luat, așa că folosiți codul IBM10 pentru că vă ajută, vă dă o reducere acolo și economisiți niște bani. Doamne, dăm drumul la treabă, la partida asta periculoasă. Să luăm balta asta la pas. Sper să nu vină ploaia în primul rând. Momentan nu-i deschis, încă se lucrează, se fac amenajări una alta. Suntem noi singuri aici, mă simt așa, mă simt foarte bine să mă prim singur pe aici. Mai profităm puțin de timpul ăsta și bineînțeles, când începe sezonul, eu vin la crab. Știți cu toții că eu sunt pasionat de crab. Dar am zis, băi, să încerc puțin și la spinning, pentru că m-ați omorât acolo în comentarii. S-au scos și bărcuțele, s-a scos tot ce trebuie. Se pregătește de nou sezon. Nu știu pe unde să mă duc, sincer să zic. Hai puțin încoace. Aici. Bă, tura trecută am primit foarte multe comentarii la primul episod. Multe m-au ajutat dintre ele, adică au fost sfaturi bune. Dar unele dintre ele, în cava și gura voastră, mai bine nu mai spuneți nimic. Eu, bă, fiți atenți, eu când nu știu ceva, când nu mă pricep la ceva, nu zic nimic, tac din gură, adică nu mai comentez. Dar unii n-ai vrea să știi, cred că tu știi mai multe Danule ca unii în comentarii. Da, bă, știi ce se întâmplă? Că sunt foarte multe comentarii și nu știi pe care să le iei de bun, știi? Că nu știi care zice pe bunii și care nu. Dar unii îți dai seama că sunt numai tâmpenii. Iar tura trecută când am fost m-au certat mulți că mi-au zis, stai așa să-ți arăt. Mi-au zis mulți că nu aveam fir din ăsta, strună din asta, că la știu că dacă mănâncă e posibil să-l tai, iar eu aveam fluorocarbon din ăla, știi? Okay. Acum am pus tot ce trebuie, bam, bam, m-am luat și o linguriță pentru că mulți mi-au spus să încerc și la linguriță, așa că hai să-i dăm drumul la treabă să vedem dacă avem noroc astăzi sau dacă nu avem. Și încă un lucru, mi-a spus să strâng frâna mai tare ca să pot să înțep cum trebuie, atunci o aveam prea slăbită, așa că o să o strâng acum mai tare. Și mulți mi-au spus că mulinez prea repede. Așa că o să încerc să mulinez mai încet. Doar că acum dacă am linguriță din asta, trebuie să mulinez în continuu. Știu că mi-a spus că îmi pun peștișor din ăla de gumă, să-l las să cadă pe fund, să mulinez puțin, după aia să-l las o secundă, să mulinez iar de 2-3 ori, iar să cadă. Am mai învățat de la oameni, vezi, ți-am zis, unii chiar îmi zic sfaturi bune, dar unii, mama mea, dacă nu, le-aș lua accesul la internet, frate. Nu, dar te încurcă mai mult, că nu știi, seama, te bulversează, nu știi pe cine să asculti, că na, nu-i cunoști pe oameni. Dar fii atent, uite, fii atent cum îți par cărările astea într-o parte, n-ai văzut? Ai, poate, ai aruncat-o pe malul ălalt. Păi da, mă, dar fix la stufa acolo, la... Păi, lasă vrăzeala, mă, tu ai vrut să arunci în mijloc acolo și ai dat în dreapta de tot. Ai dreptate, pe bunii zi. Păi te-am văzut când te-ai pus. Unde o sta știuca asta pe vântul ăsta, cred că, zic știuca asta, unde o sta pe vântul ăsta. Ia uite ce a sărit acolo, un peștișor alb. Ia vezi, Danle, adu ăla, ia uite-o. O, băieții mei, o, ce drill frumos am. Știi să bagi ăla acolo? Nu l-ai montat, mă, frate. Nu l-am montat, știi? Ce drill frumos! Stai așa, las camera, băiete. Bă, știu că, Danule! Mă sună și pe mine. Hai, Danule, reușești? Da. Să descurci? Da, da. Stai să lasă. Lasă, că-s cu GoPro, stai liniștit, hai, frate. Am go. Nu scapă ăsta, nu, mă, nu scapi. Uite ce frumos e. Stai, că zic eu. Tu bagă-l în apă, cât ți-o aduc eu. Și acum împinge sub ea. Și o las și aia e, mă, tată. Vezi că e frumoasă. Vezi, face-l scap că te omor. Păi stai, mă, că aia asta de căcat la 2 bani. Gata, lasă-o jos, că n-are unde să mai ducă. Dă-mi coa.
Băi, frate, ce noroc am avut. A câta lansare, mă? A treia, a patra lansare? Ce avem 10 minute, cred că de când suntem pe balte. Ești prost, dacă tu crezi că trebuie să te lași de crap, trebuie să te apuci de spinning, mă, că o duci mai bine pe spinning. Stai că știi care e treaba la asta? Trebuie să iau cleștele ăla, că ne faci mâinile franjuri. Care, mă, mă bag cu... Ia, mă, na, dă-i tu drumul, vină cu aia. Așa, cum să pun eu, mă, bă, acum, dacă tu uite cineva pe scar de spinning, eu îmi cer scuze, dar eu să... cu pescuitul la crap, adică n-am tot ce-mi trebuie necesar. Trusii, tot ce trebuie. Mai... am așa strictul necesar, o lanset, o mulinetă și așa mai departe. Hop, hop. Dar cred că nu stăm bine aici, dacă mă întreb pe mine. La suntem, vale, suntem prea aproape de apă. Ia uite-o. Stai să vă arăt și pe GoPro aici. Sper să se vadă. Ia uite-o, doamne. Ești nebun? Cum e? Ia vezi ce dinți frumos și are. Ia uite-o. O, ce ce? Șarpe, mi-e, bă, dar ce dinți are, mi-e. Da, mă, frate, ai văzut ce dinți are? Ascuțite, șarpe. Ascuțite, asta, stai firul ăla imediat, de asta mi-a zis lumea, știi, să pun să din asta. Să pui din asta. Bă, dar eu zic că e destul de frumoasă, mă, nu? Da. Uite-o. Mamă, dar nu mă așteptam, bă, frate. Chiar nu mă așteptam. Oare are 2 kg? Bă, nu știu să zic. Nu-mi dau seama. Hai, uite aici. Mai e, fii malu. Da. Așa frumos. Încă un cadru așa cu ea, că e prima mea știucă din viața mea. Așa cum o eliberăm. Să vezi dacă face dacă... No, a plecat frumos. Ai văzut? A plecat frumos, frate. Plecare 0 grade apa. Apa? Uite puțin la mâinile mele doar. Da, cât de roșii sunt, ești nebun. Iar nu mi-am luat nicio cărpă să mă șterg. Ionea având mincioc special pentru spinning. Da. Ăsta are ochii foarte mici, vezi? Da. Și se agață foarte repede și o să-mi ia 6 ore până îl descurc. A, gata, mă, stați că i-am dat de cap. Și voiam să vă arăt să vedeți la ce linguriță l-am luat. Cam asta e. Cu asta am luat știuca. Da. Am ceva de genul ăsta și mai mare, o să încerc și pe bă, asta. Știi cum e acum? Da. Cârlig mare, pește mare, frate. Da, frate. Cum ar fi să mă apuc eu de pescuit la spinning și tu la crab? Nu mai vedem niciodată vara. Ba nu, poți dai și vara, mă. Păi da, da, zic, eu mă duc la spinning pe râuri și tu vii la crab la bălți. Da, poți să mergi, pe... da, bine. Aia zic. S-a adus vlogurile, băi, ca să știți. Dispărăm din online ăsta vara. Stai, mă, prostule, că am uitat să dau drumul la asta aici. Aruncat, dar te-a zis dacă mă vedeai. Te vezi, aruncat, când aruncat te-a venit. Băi, dar am văzut și ei, mă, frate, dar ascultă-mă, am uitat să trag asta de aici, mă, frate. Ce te râzi așa, te fraieră, ce te bucură, mă. Îți dau, pe bun îți dau, fără mișto. Fii atent, toată șmecheria este, ai aruncat, uite, și mulinezi ușor. Da, mă, asta nu... Dar știi unde a atacat, mă? La cel? Nu, aproape de mal, aici. Sunt pe aici, avem balerii. Păi știi care e treaba? Acum aia depune icri. Adică nu ai voie să te duci la pescuit dacă nu ești la o baltă din asta cum suntem noi, da, privat. Da, da. Uite, mi-a dat în ea, da. Atacă, îi dă haos. A dat în ea. Și am luat prima știucă din viața mea, mă. Păi zic că mai prindem ceva. Hai, mănc una aici și plecăm din locul ăsta după aia. L-am văzut pe unul într-o vară aici, Danle. A luat una, cred că avea 10 kg, nu-ți exagerez. Era cea, imens, mă, așa era, mare, nici putea să o țin, cădea burta așa în jos. Așteptăm puțin. Firul, aici trebuie să-l oprești mereu. Ăsta-l ții aici cu degetul. Trage asta, așa. Hai, spuneți, aruncare de la Danu. De nu-mi rupi. De nu-mi rupi și lanseta și tot ăsta. Fii atent. Dai pe spate, când ai ajuns în dreptul capului, aproape de dreptul capului, nu trebuie să vină spre față, dai drumul la deget. Vedeți aruncarea asta, oricum, îmi zboară șapca din cap. Mergi, mergi, dă aia înapoi. Fir acum, las-o, las-o. Vârful jos, spre baltă. Așa. Și acum mulinez încet. Mai jos vârful. Trebuie să-l lași mai jos. Așa. O, ce dă fraierul? Ia uitați unde a dat-o. Să mor dacă n-ai dat mai bine ca mine, doamne. Băi, fraier, te mai duci la pești pe ascuns și cu mine nu vrei să mergi?
Ai dat-o bine rău, pe bune am zic. Am bătut mătrele. E perfect, asta trebuie să faci, acum mulnezi ușor. Depinde acum din noroc, să fii aici. Tu n-ai văzut, eu am aruncat a patra oară și a venit știuca direct? Fiți atenți, îi pun o din asta mai mare. Uite-o aici, cam una deja ieșită. Nu, pe burie nu vreau, frate, sunt sătul și eu. Dacă n-am prins la viața mea la burie, limisil. Ia de un coace. Fii atent ce spun acum, dacă ai intrat, ai bubuit-o cu asta. Momentan asta e norocoasă, e bine, am prins un pește. Gata, tat. Un cavaj gura voastră, stai așa. Uitați-vă ce am pus Udanu acum, dacă nu, ori prinde, eu știu cât de 20 de kg, ori nu mai prinde. Băgăm înapoi aici, în cutia în care a fost alată biop. Care preț aici? Ne-am mutat locul din partea aia, mergem în altă parte, că acolo ne-am încercat norocul, am prins o știucă. Mai mutăm și locul puțin, dar chiar mai revenim după aia când plecăm acolo să mai facem câteva aruncări. Două, trei aruncări acolo. Da, mai facem la final. Da, mai avem de bătut la pas zaga, la cât e de mare, nici baterii nu o să avem pentru toată asta. Să mergem peste tot ca să filmăm. Ia zi-mă la vara aici, în piscina asta, cum intră? A, mama, aici aș sări o leacă așa. Mă șufă cu alea aici pe mal, pe margine aici. Japă, săritură. Și vedeți că e încălzită piscina. Da. Adică e încălzită tot sezonul. Frumos. Mergem acolo, în partea aia, hai încolo. Boltonul ăsta ce-o fi. Ia zi-mă, domnul pescar de spinning. Aștept și eu, mă, frate, peștele astea aici. Așteaptă-mi și eu, nu știu, cu o ceva. Da, doamne, și mie ceva, nu știu ce mai poate. Șalău, ce ai mai zis că se mai poate? Șalău, știu că biban. Pește să fie, mă, nu mai contează ce. O, are multe specii aici. Somn, dacă ai noroc. Cuvântul ăsta nu ne înțelegem, dar bine-s. Da, mă, știi de el. Eu de aia nu mă bag, mă, că prea așa. Prea bun. Prea bun, da. Vârful frumos în jos, tot ce trebuie. Peștele să vină. Tu mai unde am dat-o, a? Bă, dar și tai toată balta asta, frate, și nimic. Da, este. Uite ce frumos e. A scăpat. A scăpat-o? Da. Wow. A scăpat. Dă-i repede apoi. A scăpat-o. Dacă nu ce aici unde ai scăpat-o? No, mai că a plecat, crea că crezi că stă într-un loc. Nu știu, mă gândesc eu. Ce-am scăpat-o, dar ce frumos era. Era mai mare? Cred că era mai mare ca aia prima, eu așa zic. Oh, ce rău îmi pare. Nu știu unde am greșit, sincer să zic. Cred că nu era înțepată cum trebuie. Mai încercăm, dar știu unde a tras? Uite aici. Aproape. Da, aici lângă mal. Cred că a urmărit-o. Și după aia mi-a dat aici, nea, da. Aici aproape. Eu așa cred. Bă, la ce miciud aveam și eu două până acum. Bine, nu? Da. Bate vântul ăsta și îmi duce firul aiurea pe apă. Bă, dar ce rău îmi pare, mă. Da, na. Ăsta e pescuitul până la urmă. Și am uitat de sleagul de acolo frumos, plecăm din port de aici. Poate mai avem noroc să mai prindem vreo una. Am schimbat ăsta cu care am prins, cu ăsta norocosul. Și dăm aici, uite, un distuf ăsta, vezi? Pe lângă, pe aici. Poate, poate. Hai că trec pe GoPro, că mie că scăpăm camera asta mare în apă și numai asta în apă. Fai așa, dau drumul la GoPro. Uitați-l pe Danu cum stă, ca să înțelegeți. Ridic-te că a fost o căruță de bani, camera. Da. Fă liniște, Doamne. Aici îl rupem pe fraier. Ia vezi, tată. Hai să vedem. Aha, Danle. Da. Avem sau? Cred că s-a agățat, a? Cred că... Da, așa zic și eu, cred că am agățat-o în ceva. S-a blocat aici. Ia, ține-o leacă de ea.
N-ai și așa, când stai tot. Ba da, ba da. S-a rupt. Din păcate am agățat-o și s-a rupt, n-am ce să-i fac. Asta este. Ăsta-i pescuitul. Din păcate, da, trebuia și din asta. Nu prea aveam nevoie, dar ce să faci? Asta este. Leg din nou altceva și știi? N-avem, n-avem ce să facem. Norocul meu este că am luat la mine aici de rezervă. Încerc să pun linguriță din aia, știi? Am închis-o bine, am închis-o. Ce a sărit, frate? Ești nebun la cap, ai auzit? Mamă, mamă, mamă. Hai să vedem cu lingurița asta, poate, eu știu. Poate îi place. Vezi că intră un boschet ăsta. Da, păi gata, stai să o scot pe asta și merge. O, ce ne-am agățat unul ăla. Hai că a căzut. Bă, făcea acum la urmă. Da. Pe de la împotriva lui. Da, stai așa ca să o scot și eu. Și dăm bătaie. Bate vântul, rog, tare mă enervează aici când stai sus așa. Acolo era mai dos. Haideți că ne-am mutat, am fost și cu barca, doar că bate foarte tare vântul acolo în larg. Voiam să le specific la oameni, frate, ca să vii la pescuit și să te duci așa cu barca să dai la pescuit, trebuie să fii cazat aici, adică ca să ne înțelegem lucrul ăsta. Nu poți să vii tu că da, nu poți pleci. Să, nu poți să vii tu așa cum băți la pescuit, fără să fii cazat și te duci tu așa pe lac și dai la pește. Adică ca să înțeleagă, poate unii nu înțeleg și confundă. Da. Trebuie să vii să te cazezi. Mai încercăm puțin aici și după mergem pentru că cam aia e treaba. Cred că trebuia să rămânem aici de prima dată, dacă mă întreb pe mic, aici am avut, aici am avut rezultate. Am pus înapoi norocoasa mea, care am prins știu că aia prima, mai încercăm cu asta. Ce? Ai ceva? Da, am băgat-o pe aia prima, care am scos cu ea. Am zis, poate pe final acum, poate norocoasă iar. O, uite-o. Este, doamne, dar cum? Ești pregătit? Uite. Sperăm să o și scoatem. Uite. O vezi? E mare, nu? Nu, nu, las-o, las-o. Nu prinsă cum trebuie, sau? Aha, hai. Vezi? Lingurița mă aici și... Lingurița norocoasă, frate. Lingurița și locul ăsta norocos, da, aici. Ce am ești nebun la cap? E mai mare ca elaltă? Pare mai mare parcă, sau? Pare, nu știu, nu-mi dau seama. Uite, am prins-o și în direct tot. Pare mai subțiric, așa, mai slăbuță, mă. Cred că asta e aia, mă, de-ai pierdut-o aici la... Aia? Se vede bine? Da. E ok? Da. E mai subțirică asta. No? Parcă era puțin mai grăsuță, nu? Mai plinuță. Dar e frumușică, frate. Bă. Ia uite. Da. Ce frumoasă e. Chiar e frumoasă. Hai să o eliberăm frumos. Tot aici. Da? Hai să dau drumul aici. Dăm în partea asta la. Frumos a plecat? Încet a dus așa. S-a dus așa frumos, bam. Da. O, tot lingurița mea, mă, frate. Da, tot mă, cu aia prima. Da.
Tot aia prima. Trebuie să mai fac și eu două, trei lansări. Îți dau? Îți dau să faci două, trei lansări? Îți dai seama. N-are, mă, băieți și fete, dar nu niciun noroc. Tot încearcă, tot încearcă, dar nimic. Nimic, nimic. Și eu le văd pe aici, mai face cu ochiul, mai ies la suprafață, mai... Ai văzut, mai sare, a sărit una lângă noi chiar undeva pe aici, pe un stuf ăsta, așa. Bă, Doamne, simți și pescarul adevărat, mă, frate, acum. Da, mă, da. Îl simți pe ăla adevărat, simți finețea din mâna lui, simți... Și peștile ăsta nu vine la oricine, frate. Adică tu i-ai dat cu hate în continuu, că nu-mi place pescuitul, că nu-mi place. Și el își dă seama. Da, și nu vine. Da, mă, sutrastă, ia vorbești frumos cu el să vezi. Uite, nu mai burien, dacă n-ai luat de m-am plictisit, dă-n coa, nu mai da, așa, că sperii tot aici, și de-aia nu prins nimica. Da, bă. Pă buni! Băi, cam ăsta a fost vlogul de astăzi, sper că v-a plăcut. Din păcate, Danu n-a avut noroc, așa cum mi-aș fi dorit și eu să prindă și eu, știu că să vadă care-i treaba. Chiar eram curios. Misiunea mea a fost îndeplinită, n-am prins una, chiar două am prins. Și una scăpată. Dar, da, și una scăpată, adevărat. Puteți să veniți și la spinning și la crab, bine, poți să faci mai multe lucruri. Doar că momentan nu s-a deschis sezonul, în aprilie se va deschide la început acum. Mai sunt două săptămâni. Mai sunt vreo două săptămâni, cam bă, așa. Chiar fix două, da, săptămâni mai sunt. Nu, nu mai e mult. Așa că nu uitați de codul meu IBM10 pe site, pentru că aveți reducere acolo și vă folosește. Puteți să economisiți niște bani și v-am zis, luați-vă din timp cazări. Bineînțeles, cine vrea, nu sunteți obligați, doar cine vrea, doar că eu vă spun. Pentru că după nu o să mai găsiți locuri. Iar pentru crab, pe lacul mare. Vă alegeți căsuța unde scrie pescuit, bungalow pe lacul mare. Acolo mă duc eu la pescuit, că foarte multă lume mă întreba unde mă duc eu la crap, în ce zonă, știi? Încă o întrebare pe care mulți mi-o pun, dacă pot să vin la pescuit fără să fiu cazat. Nu merge, trebuie să fii cazat, adică să-ți iei cazare, da, să stai minim o noapte sau două nopți, nu știu, sigur, dar cred că două nopți. Nu știu dacă pot să iei o noapte, nu știu sigur, nu vreau să zic vreo prostie, dar cred că merge să iei și o noapte, da, cred, dacă găsești, dacă găsești liber. Ideea este că trebuie să fii cazat ca să poți să dai și la spinning și la crab și la ce vrei tu, altfel nu poți să pescuiești. Poți să vii să vizitezi, să stai să mănânci ceva, nu știu, să te plimbi cu barca și așa mai departe, dar nu poți să pescuiești. Cam asta a fost clipul, mai fac o singură aruncare, dați și voi pe butonul de like acolo, eu sunt mulțumit cu ce am făcut astăzi, vă pup și ne vedem la următorul vlog, pa, pa!